Bună, sunt Orlando și astăzi o să vă învăț cum să conduceți un tir corect. Selectați orice nivel doriți, eu am selectat 22. Și acum să începem. O să vă învăț să conduceți tirul fără o greșeală, la perfecție. Până acum am fost atent 100%. Eram fac o mică greșeală, îmi cer scuze. Puteți învăța să conduceți tirul la perfecție, corect de nota 1000. Este foarte ușor. Țineți manevra. Ups! Scuzați-mă. Mică greșeală. Gata, de fapt. Trebuie doar să țineți apăsat pe volan, pe manevră. Și nu uitați de semnalizare, foarte important. Este foarte importantă. Aveți grijă cum conduceți. Mai ales pe drum, înșercuite, dealuri, munți și așa mai departe. Semnalizarea este foarte importantă mereu la orice semnalizați. O greșeală spre... Îmi pare rău, aproape că terminasem nivelul. Of. Aproape că am condus tirul până la sfârșit, asta e, îmi pare rău.